Hristos a înviat copilași, iată ne ajungi la a doua întâlnire virtuală, în care vom continua lecția începută ora trecută despre bucurie, și anume manifestarea bucuriei în viața omului. Am început noi să discutăm, în special, despre cele 9 fericiri pe care le-am parcurs ora trecută, pe care le avem și în carte, descrise fiecare în parte. În plus, am parcurs noi și un material mai detaliat despre cele 9 fericiri și ați avut voi de realizat și 2 lucruri, și anume acest exercițiu prin care trebuia să scoateți cuvintele cu sens opus pentru, dacă era o virtute, trebuia să dați un cuvânt cu sens opus, și anume păcatul care se opune acelei virtuți, și invers, cum avem aici, e patima sau păcatul, aici trebuia scrisă virtutea. Practic am rostit pe scurt și definiția virtuții, și anume se definește prin opoziție cu păcatul, adică fapta bună, starea interioară bună și așa mai departe. Referitor la aceste virtuți, am realizat astăzi un slide în plus, care practic va constitui și sarcina voastră de lucru pentru data viitoare. Și anume despre ce este vorba. Pentru fiecare fericire în parte din cele 9, am realizat 9 câte o treaptă. În total 9 trepte. 1, 2, 3 până la 9. Rugămintea mea este următoarea. Să le mai parcurgeți încă o dată și din fiecare fericire în parte să scoateți virtutea descrisă acolo. Toate aceste virtuți ne conduc pe noi copilași spre întâlnirea cu Hristos. Deci cele 9 fericiri sunt, dacă vreți, ca niște trepte care îl conduc pe om în împărăția lui Dumnezeu. Adică virtuțile pe care noi le practicăm în viață sunt cele care ne pun în fața lui Hristos. Cum o să facem acest lucru? Ca să vin în ajutorul vostru, am realizat și un careu. Asta pentru ca lucrurile să fie un pic mai dinamice și interactive. Da? Și în acest careu am amestecat literele, însă dacă veți respecta o regulă, și anume mergeți spre stânga, dreapta, sus, jos și în unghi drept, da? Atenție, nu și pe diagonală, veți putea descoperi cele 9 virtuți aferente celor 9 fericiri. Ele sunt redate și în carte, da? Spre exemplu, pentru prima fericire, fericiți cei săraci cu Duhul, virtutea aferentă este smerenia, da? Sau modestia. Și voi parcurgeți textul și vedeți mai exact ce înseamnă. Mai vizionați odată materialul PowerPoint, unde aveți și imagini sugestive pentru fiecare virtute în parte. Da? La 2. Pocăința. La 3. Blândețea. 4. Dreptatea. 5. Milostenia. La 6. Avem curăția inimii. Da? Apoi pacea inimii. La 8. Fericirea a 8-a. Aici aveți dreapta credință, în care o să trebuiască să găsiți răbdarea. Ia să recitim un pic fericirea a 8-a și să vedem de ce am pus eu acolo răbdarea. Fericiți cei prigoniți pentru dreptate, ca acelora este împărăția cerurilor. Pentru că dreptatea mai apare odată în fericiri, n-am mai reluat, da? Fericiți cei ce flămânzesc și însetează de dreptate. Deci o să găsiți cuvântul dreptate în careu, dar e aferent virtuții a 4-a. Ei, la virtutea a 8-a, ca să ne repetăm, am pus răbdarea, da?
fericiți cei prigoniți pentru dreptate, adică cei care suportă cu răbdare toate nedreptățile care se fac în numele Domnului, da? Sau cu ajutorul lui Hristos putem noi suporta necazurile și, în final, să dobândim cea mai importantă dintre toate virtuțile a noua, da? Și anume am scos eu acolo în careu dragostea. Ei, nu putem ajunge la iubire, la dragoste, decât dacă trecem prin toate aceste trepte. Abia atunci putem vorbi cu adevărat despre dragoste. După ce le veți fi scos, mai întâi le căutați aici, în careu, și ca să fie și mai interesant, am folosit aplicația Paint, da? Și o să vă arăt cum facem, practic, da? Dacă nu puteți lista fișa, o folosiți, eu o să încarc pe Edmodo și o să o folosiți în formatul acesta, digital. O deschideți și voi cu aplicația Paint sau dacă aveți o aplicație mai sofisticată pentru asta, foarte bine și vă pricepeți. Eu cu asta vă pricep, da? Și o să începem așa, le căutăm. Pentru că eu l-am făcut, le și știu pe unde sunt. Și avem smerenia. Ia că acum am dus cam departe, dar avem și radier aici. O să putem folosi. Ștergem, da? Dacă nu ne place cum a apărut aici, ștergem. Vai să șterg și tabelul. Bun, folosim din nou creion. Apoi, cum le găsim? Nu e important aici ordinea, da? Avem milostenia. Voi o să desenați mai frumos decât am făcut eu, da? Așa. Ia să șterg un pic de aici. O să șteargă și aici un pic, nu nimic. Milostenia. Ia, folosesc din nou creion. Da? Ce mai am aici? Răbdare era pe aici pe undeva. Ia să vedem pe unde-i. Nu o găsesc acum. Am găsit în schimb altceva. Și anume dragostea. Dragostea. Da? Așa facem până la final. Ia uitați, avem aici pace. Deja este dat exemplu. Câte mai sunt? Ia să vedem. Ce mai găsim noi pe aici? Curăția. Vedeți că scrise tare ciudat. Deci sus, stânga, jos. Inimii. Da? Am să vă las pe voi să vă distrați până la final cu aflarea virtuților. După ce le aflați pe toate, încercați să le puneți pe rând și în practică, câte un pic, da? Nu toate deodată, ci pe rând, că nu putem sări așa de la prima treaptă la urma treaptă prea ușor, dar începem cu început, și anume cu smerenia, adică prima dată să ne intereseze, da? Vă amintiți ce am pus ca cuvânt cu sens opus pentru smerenie, nu? Care era? Sau nu, pentru pocăință, nu? Care era opusul? Indiferența. Ori noi nu suntem indiferenți deloc, ci suntem participativi. Bun, copii, după ce ați scos din careu fiecare virtute în parte, da? Ia să vedem pe unde suntem. O să vă rog să le așezați după asta în ordine. Da? Deci le scoateți din careu cum le găsiți. Așa? După asta le puneți în ordine pe fiecare din cele 9 trepte. Da? Smerenia, pocăința, blândețea, dreptatea, milostenia, curăția inimii, răbdarea necazurilor, cu încredere în Dumnezeu și dragostea. Cred că am sărit una. O să vedeți voi care este. Vă uitați în partea stângă, puneți fericirile și în partea dreaptă scoateți virtutea aferentă fiecărei fericiri. Și asta este sarcina voastră pentru săptămâna aceasta.
Și vă mai trimit pentru delectare și pentru bucuria voastră sufletească o poveste pe care chiar vă rog din suflet să o parcurgeți. Da? Nu-i mult. E o pagină jumătate, 2 pagini aici. Da? Numită Semințele Împăratului. După ce veți citi această poveste, veți descoperi cât de importante sunt virtuțile pentru un om și cât de importantă este practicarea lor. Am spune noi că nimic nu valorează mai mult decât virtuțile pe care le adunăm în sufletul nostru. Cu speranța că v-a plăcut, copii, vă urez succes, spor la lucru și până data viitoare, copilași mei dragi, Hristos a înviat!